Reprezentanții biroului de presă al Arhiepiscopiei Iașilor au susținut o conferință în care au punctat principalele evenimente din cadrul programului sărbătorii Sfântei Parascheva de anul acesta. Debutul va fi făcut vineri, când va avea loc procesiunea cu moaștele Sfintei și depunerea lor pe baldachinul din fața căminului monahal lângă Catedrala Mitropolitană. Tot vineri vor fi aduse la Iași, de la Mănăstirea Simons Petras din Sfântul Munte Athos, moaștele Sfintei Mironosițe și întocmai cu apostolii Maria Magdalena. Rămășițele acestea vor fi transportate într-o raclă în care se află și un fragment din lemnul Sfintei Cruci. Este Sfânta Mironosiță amintită în toate cele patru evanghelii din Noul Testament. Este prima persoană, ca să zic așa, care a aflat bucuria învierii Mântuitorului Iisus Hristos și cea care a vestit la rândul ei apostolilor învierea Domnului. Se află de aproximativ un mileniu la muntele Athos. Am înțeles că nu au fost scoase de foarte mult timp, așa încât considerăm o binecuvântare faptul că în anul acesta la Mitropolie de Hramul Sfintei Cuvioase Parascheva vor fi aduse și moaștele Sfintei Mironosițe Maria Magdalena. Cu binecuvântarea Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, pe data de 11 octombrie vor fi aduse de la București, la Catedrala Mitropolitană din Iași, moaștele Sfântului Ioan Gură de Aur, de menționat că Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a declarat anul 2015 an comemorativ al Sfântului Ioan Gură de Aur și al marilor păstori de suflete din eparhii. Este o legătură cumva între cei trei sfinți pe care îi cinstim și la ale căror moaște se vor putea închina credincioșii. Și mă gândeam că Sfânta Maria Magdalena nu a fost crezută de ai săi. Sfântul Ioan Gură de Aur nu a fost primit, dorit de puterea politică de atunci, iar Sfânta Parascheva nu a fost recunoscută când s-a întors din Țara Sfântă la ea acasă. În data de 14 octombrie, slujba Sfintei Liturghii va fi oficiată pe un podium amplasat pe Bulevardul Ștefan cel Mare și Sfânt, situat în dreptul altarului Catedralei Mitropolitane.